Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia în zilele ce vor urma. Ne pregătim de retrogradarea lui Mercur, de mișcarea aparent retrogradă a planetei Mercur. Mișcarea aparent retrogradă începe în semnul Leului, ulterior urmând să ajungă din nou în semnul Racului, să reactiveze emoțiile, tradiția, familia și nevoia de siguranță emoțională. Luați, vă rog, de aici informațiile care se pliază pe situațiile voastre de viață. Vă mulțumesc pentru că îmi sunteți alături, pentru că sunteți minunați, pentru interacțiunea noastră și pentru schimbul acesta de informații, pentru schimbul energetic. Să știți că energia nu minte. Practic, un exemplu foarte clar este acela care poate fi văzut pe internet, interacțiunea dintre oameni și animale, respectiv oamenii care vor să își facă o poză ca amintire cu gărzile regale din Marea Britanie. Veți vedea acolo cum unii sunt respinși de caii gărzilor regale, iar alții sunt pur și simplu în contact, în conexiune energetică cu aceștia, pentru că energia nu minte și animalele simt cel mai bine energia omului. Așadar, Mercur începe mișcarea aparent retrogradă, deja se simte influența, îl avem și pe Uranus în Gemeni, pentru că Mercur este guvernatorul Gemenilor, dar și al Fecioarei. În Fecioară îl avem pe Marte, în Gemeni îl avem pe Uranus. Este, așa cum am menționat la începutul săptămânii, o energie destul de tensionată care va încerca să pună punctul pe i. Interesant este că pe parcursul acestor zile vom avea parte, unii mai mult ca alții, sigur că da, în funcție de cât de activi sunteți, de răsturnări de situație sau de stări, de fluctuații emoționale, trecem de la o stare la alta, de posibile mici conflicte care au la bază lipsa de toleranță, tocmai pentru că ducem lipsă de empatie. Însă nu este nimic fix, totul se poate remedia, totul se poate corecta, mai ales în perioada în care Mercur va atinge din nou arhetipul racului, pentru că racul este un arhetip matern, este o durere tăcută, este o emoție ascunsă, o emoție neverbalizată, pe care acum o poți transmite. Avem și nodurile lunare în tranzit, în acest moment la 21 de grade, Pești și Fecioară, iar numărul 21 are de-a face cu vitejia sau cu ideea de control. Sunt controlat de propriile mele frici, îmi controlează cineva destinul, drumul, părerea, gândul sau iau eu singur deciziile. Pentru că sunt obișnuit, Fecioara înseamnă rutină și acolo avem nodul sud, să fac lucrurile așa cum am învățat eu și să fie aceeași situație din totdeauna. Deci putem sparge acea barieră, putem trece acea barieră care ne încurcă mereu în manifestare, în dorință, în tot ceea ce vrem noi să întreprindem și nu putem. Pe zona de relații poate fi o perioadă destul de stresantă în care oamenii sunt împinși de la spate să spună ce simt. Fie că verbalizezi, fie că transmiți un mesaj, fie că dialoghezi, comunici telepatic sau energetic cu omul de lângă tine. Ideea este să știi ce vrei, să transmiți acel lucru. Partenerul sau omul la care te gândești tu, cu cât mai conștient este, cu atât mai repede simte cu exactitate ceea ce vrei să transmiți. Se pot răsturna situații, se pot răzgândi oameni, se pot întoarce din drum, te poți întoarce din drum, te poți abate, poți ocoli niște rute, pentru că se aliniază niște piese importante din puzzle. Să vedem ce cărți avem aici. Uite că am menționat caii. Aici avem un armăsar, un cal sălbatic. Eliberarea. Sparge acea barieră care te limitează în următoarea perioadă. Este și o nevoie de a te echilibra. Din această stare care pe toți ne apasă, poți evita situații unde lucrurile, să spun, scapă ușor de sub control, emoții foarte puternice, o nevoie de a spune ceea ce simți. Ori alții fac acest lucru, ori există
situații în care oamenii nu au filtre în gândire, în vorbire și spun adevărul gol-goluț sau nu dau dovadă deloc de diplomație. Mai avem aici coasa, schimbări neașteptate care te pot ajuta să te eliberezi. Orice ar putea veni către tine acum are ca scop schimbarea, practic, transformarea ta, pentru că te poți ridica, poți depăși o situație, un tipar, un mod de a fi, o, să spunem, provocare foarte apăsătoare pe care ai avut-o și poți provoca statusul quo, o situație care până acum era de neschimbat. O poți schimba, poți pune întrebări. De ce? Avem și regina de spade aici, care este arhetipul vărsătorului, steaua, data de 17, care vine cu clar vedere, clar viziune, cu lumină, o situație care se luminează, se clarifică. Numărul 2, parteneriat, casă și numărul 10, o rescriere. Nu te stresa, nu te zbate, nu te agita, pentru că se poate corecta, se poate remedia. Nu este totul pierdut, nu este nimic bătut în piatră. Frumos, frumos, pentru că avem nevoie de alternative. Abilitate nouă, strategie nouă. Mai avem aici și efectul de bumerang, niște consecințe sau o finalitate. Ceva trebuie să aibă parte de o concluzionare. Fericire, minte limpede și perspectivă nouă. Regina de spade este un arhetip care a trecut prin diverse situații, este stăpână pe sine, mai degrabă echilibrată, nici mentală, nici emoțională și uite așa poți vedea cu claritate ceea ce ai nevoie să vezi acum. Să vedem în ce sens. Pentru unii dintre voi sunt surprize care se întâmplă, sunt binevenite. Ceva neașteptat, dar foarte benefic. 6 de bâte. Cavalerul de cupe. Regele de cupe, regele de spade. 2 de bâte. În timp ce îmi aprindeam lumina pentru filmare, mi-a venit în minte Che Guevara. Foarte interesantă viața lui, foarte interesant ce a lăsat în urmă, ce a reprezentat el pentru vremurile respective. Mi-amintesc că a fost medic și cu toate astea a dat dovadă de o gândire foarte strategică în ceea ce privește misiunea sa militară, să spunem așa, și știu că s-a opus cu tărie capitalismului și imperialismului american, pe semne că energia s-ar putea să ducă către o rebeliune interioară în perioada ce urmează, începând cu acest moment al retrogradării planetei Mercur în Leu, care are legătură cu puterea sau cu neputința. Vei avea puterea să faci niște lucruri. Nu mai ești neputincios, poți primi ajutor, te poți simți mai bine la nivel fizic, pentru că, uite, ai reușită. 6 de bâte și cavalerul de cupe înseamnă comunicare, înseamnă corespondență, înseamnă obiectiv îndeplinit. Este o strategie, un plan de afaceri, un plan de călătorie, un plan de viață pe care îl faci cu cineva și vei avea misiunea, tu sau cealaltă persoană, depinde de caz, de a te alinia. Ori tu trebuie să lași puțin de la tine, să echilibrezi balanța pentru că ești prea emoțional sau emoțională, ori persoana respectivă este așa. Pentru a putea ajunge la un numitor comun, la o intersecție de unde să stabiliți ce aveți de făcut sau la un punct de întâlnire, la o conversație care să ducă către ce este cel mai bine pentru voi doi, trebuie să vă aliniați și să nu fiți în dezechilibru. Unul este foarte emoțional, celălalt foarte mental, iar aici este o strategie, un plan care se poate face, o șansă.
o negociere, un armistițiu, o eliberare. Pentru că dacă înainte să spunem că au existat blocaje, dintr-o dată, fără să vă dați seama, fără să fie ceva planificat, se întâmplă niște lucruri în viața voastră, se creează un cadru, apare un context în care vă puteți elibera. Nu aveți impedimente, obstacole și puteți trece peste ceva. Peste o supărare, peste un blocaj, peste o lipsă de comunicare, spre exemplu. Aici doi oameni pot sta de vorbă, indiferent de diferențele pe care le-au avut. Sau indiferent de viețile pe care le au, de diferențele pe care le au în viețile sale. Nu este nicio diferență. Pentru alții dintre voi, mesajul este următorul. Ceea ce se întâmplă acum, ceea ce se declanșează acum, dar este un efect de bumerang, este un ecou al unor acțiuni din trecut, va face o mare diferență în schimbarea perspectivei asupra viitorului vostru. Practic, vă puteți schimba viața și știu că sună complex, dar este adevărat. Uite, puterea. Acum când Mercur retrogradează în semnul Leului, pe întreaga lună august, apare această șansă, o petrecere, o întâlnire. Pe zona de plan financiar, este o perioadă în care simți că te răcorești, te eliberezi. Găsești răspunsul la ceea ce te frământă, atât că trebuie să nu iei lucrurile personal, să nu fii emoțional în ceva anume, în ce ai de spus tu. Este o perioadă în care s-ar putea să ai provocări cu amorțeala, cu mâini reci, cu circulația sângelui, pe semne că ai nevoie de o alimentație caldă. Este vară și nu preferăm mâncarea gătită, însă ai nevoie de niște ceaiuri, de ceva lichide care să îți încălzească corpul. Este și o mare doză de oxitocină aici, hormonul iubirii, hormonul fericirii, pe care unii dintre voi îl puteți secreta. Asta înseamnă o bucurie, o interacțiune, iubire necondiționată. Apropo de exemplul cu caii de la curtea regală, prin contactul cu animalele secretăm oxitocină, cu ai noștri copii, din interacțiunea cu cineva se naște o flacără, ajungem în etapa 3 de bâte, așa cum ne-am imaginat sau dincolo de așteptări. Nici nu-mi imaginam acest lucru. Ceva neașteptat. Înaltul preot. Un sfat foarte bun pe care îl primești sau un succes oficial. Ceva devine oficial. O promovare poate fi la locul de muncă, un alt loc de muncă, un succes administrativ, un succes într-o negociere, într-o vânzare-cumpărare, un succes pe partea de nutriție, o dietă pe care o poți ține și care dă roade, mai ales dacă trebuie să pierzi sau vrei să pierzi niște kilograme. Este de evitat însă să intervii chirurgical pe zona estetică, să spunem, în această perioadă, pentru că s-ar putea ulterior să nu îți mai placă. Cineva își ia un angajament ferm față de tine, fie la nivel emoțional, fie este un acord, o înțelegere pe zona profesională, pe zona de afaceri, din care ai doar de câștigat, aveți doar de câștigat. Regina de bâte. Atracție foarte multă, încredere foarte multă. Leul, acest sezon al leului, să știți că deslănțuie cumva generozitatea, iubirea, dar și voința, nevoia de a avea dreptate. Pentru unii dintre voi este o confirmare că ceea ce ai simțit este corect, că ai dreptate. Iar pentru alții dintre voi este nevoia de a lăsa în urmă o situație, chiar dacă ai dreptate, pentru că asta te duce la înțelepciune. Tu știi adevărul, nu trebuie demonstrat nimănui. 10 de spade. Acel moment în care te eliberezi și treci peste impedimente. Ești pregătit.
Așa cum am mai spus la începutul săptămânii, mai rău de atât nu se poate. Este ca și când, gata, s-au terminat provocările. Trebuie să te liniștești sau te vei liniști. 3 de monede, un parteneriat, o situație care te-a stresat la locul de muncă, poate a fost vorba despre o alegere, despre o dinamică de trio amoros în relații sau despre o candidatură. Ai făcut parte dintr-un proces de selecție într-un anumit loc de muncă și ești ales tu, sau mai trebuie să dai o probă, un examen, respiri ușurat după o probă, după un examen, pentru că postul, poziția respectivă este a ta. Regele de monede, o siguranță. Aici poate fi vorba și despre un arhetip patern și despre Capricorn, poate fi vorba și despre soț, despre soție, despre faptul că se face pace, este liniște în casă, sau despre o decizie pe care trebuie să o iei în ceea ce privește stabilitatea ta atât economică, cât și în casa ta, în căsnicia ta, în legătură cu partenerul tău. Poate fi vorba despre partenerul tău care este copleșit de griji și de responsabilități și stați de vorbă să vedeți ce faceți, ce puteți face pentru a vă elibera de acel stres, de acea povară, o mână de ajutor din partea cuiva, un ajutor neașteptat din partea cuiva. Poate fi vorba pentru unii dintre voi despre un divorț sau despre o întoarcere acasă, o relocare. O situație care se reglează și este just, se face dreptate într-o privință. Poate fi și o instanță de judecată aici, poate fi o idee că cineva este corect cu tine sau se lămurește o situație. Cereți o justificare, o explicație și veți primi o explicație oficială. Se soluționează ceva ce are legătură cu autoritățile. Pe de altă parte, atenție cum șofați, pentru că poate fi, să spunem așa, o provocare cu niște amenzi sau reușiți să achitați niște taxe, trebuie să achitați niște taxe, faceți front comun cu cineva, trebuie să consultați un avocat, un specialist, un notar, un jurist, în funcție de caz. Pentru alții dintre voi este vorba despre un stres de care scăpați, dar care poate veni dinspre zona medicală, de la un medic. Vă ocolește ceva. Veți vedea că în următoarea perioadă trebuie să vă interesați. Da, este un pic de agitație, nu vine această situație pentru că nu ați făcut nimic pentru a obține rezultatul dorit, ci cândva ați făcut ceva bun, iar acum se întâmplă. Pentru alții dintre voi, pentru a obține ceea ce vă doriți, energia cere să renunțați și voi la ceva, să dați și voi ceva la schimb. O nouă carieră. Îndrăzniți să visați măreți pentru că puteți obține aceste lucruri. Pentru alții dintre voi este ceva oficial, vă înscrieți la niște studii, este reconversie profesională, se întâmplă ceva la locul de muncă, puteți promova, puteți schimba echipa, departamentul, secția, se schimbă ceva la locul vostru de muncă și se reglează o situație, scăpați de un stres. Admite ceea ce simți în primul rând față de tine însuți sau însăți. Să fii sincer cu tine, asta declanșează schimbarea de care ai atât de multă nevoie. Este o rescriere, o mare șansă, o mare oportunitate. Eliberează ceva înainte, fără frică. Frica te poate întoarce din drum, teama. Doar teama te poate întoarce din drum, iar energia ți arată că nu ai de ce să te temi. Ce a fost mai greu a trecut. Ăsta este un moment oportun să prinzi curaj. Ori ești dominat de frică, pentru că nodurile lunare în tranzit, cele colective, sunt în Pești și în Fecioară. În Fecioară facem ceea ce știm noi, iar în Pești pur și simplu intrăm în fluxul energetic. Energia lucrează pentru noi și ne eliberăm de atașamente, de acel dar dacă, și dacă nu-mi iese, dacă nu știu ce se întâmplă.
Eliberează-te de frică pentru că ești protejat. Oficial se întâmplă un lucru bun pentru tine. Nume, renume, relocare, tot felul de lucruri care sigur că îți pot schimba viitorul. Pentru alții dintre voi se lămurește o situație unde lucrurile au rămas în aer. Fie o despărțire din care n-ați înțeles nimic, fie pur și simplu nu v-ați mai vorbit. Nu este neapărat să fie vorba despre o relație intimă, amoroasă. Poate nu ați mai vorbit cu un prieten, cu un om, cu frații, cu surorile. După caz, se produce o apropiere pentru că retrogradează Mercur și se reiau comunicări. Redevin de actualitate, relevante în viața noastră, niște situații mai vechi. Tot felul de situații. Să vedem ce ne spun și talismanele. Mă gândesc că lucrurile acestea se pot concretiza și puteți înțelege mai bine atunci când Venus va intra în Rac și Mercur va ajunge cu mișcarea aparent retrogradă tot în Rac. Pentru că îți va fi mintea mai limpede sau vei gândi pe frecvența iubirii necondiționate, cu mai multă blândețe, mai conectat la suflet. Și tu și cineva drag ție este acolo o supapă pe punctul de a bubui. O veste care schimbă situația complet. Ceva ce schimbă complet direcția. Uite și la nivel de sănătate, dar și în ceea ce privește o situație recurentă din viața ta. O inimă plină, o bucurie. În relații sau te bucuri, ești mulțumit. Ești mulțumit de ceea ce ai, de lucrurile pentru care ai lucrat. O călătorie sau o veste, dar poate fi de la cineva cu care nu ai vorbit de ceva timp. Poate fi un semn de apă. Clasezi ceva, termini ceva, cureți ceva. Ordine administrativă, ordine în acte. Te vindecă încrederea, te vindecă optimismul. Poți semna niște acte, poți oficializa ceva, poți înființa o firmă, un titlu, un curs, o diplomă pe care o iei, o certificare. Ești minunat, ești atrăgător. Arhetipul reginei de bâte, atrăgător, fizic, ești văzut, ești relevant. În ochii cuiva, ești invitat undeva. Uite, ceva ce te-a blocat anterior să știi că dispare. Unora dintre voi vi se face dreptate, mare dreptate, se clarifică o situație. Acolo unde exista pasiune pentru că ați învățat ceva din asta, voi, cineva drag vouă, sau dacă aveți treabă undeva oficial, administrativ vorbind, cu acte, cu diverse situații pe care le aveți acum prezente în viața voastră, acum știu răspunsul, au aflat răspunsul, sunt pregătiți să vă dea un răspuns, s-au actualizat niște termene, niște condiții, niște legi și lucrurile se mișcă în direcția potrivită. Pe de altă parte, cineva din trecut trage o concluzie înțeleaptă sau voi încheiați socotelile cu trecutul și vă liniștiți, vă veți simți foarte bine. Iar pentru alții dintre voi este o altă șansă, se repară ceva. Ori este vorba despre o revizie, o reparație, o remediere, o vindecare, ori este vorba despre faptul că roata se învârte în sfârșit. Timp, aveți timp. Obțineți timp, obțineți o amânare sau cereți o amânare. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde ați fi în această lume și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!